Bună ziua! Astăzi vreau să vă prezint o rețetă de paste mărunte cu ciuperci, o rețetă foarte simplă, foarte rapidă și foarte delicioasă. Aceste paste sunt niște paste foarte mărunte sub formă de orez, de bob de orez. Această rețetă se face în Grecia cu carne de pui, dar mie îmi place să o fac cu ciuperci, pentru că ciupercile înlocuiesc cu succes carnea și această rețetă este foarte delicioasă. De obicei se face la cuptor, dar eu de data aceasta nu am făcut-o la cuptor, dar vă recomand pentru că este foarte delicioasă. Pentru această rețetă eu am folosit 250 de grame de ciuperci champignon, 250 de grame de paste mărunte, bob de orez, 150-200 de ml de bulion, puneți după gust, o ceapă mare, 2-3 căței de usturoi, vegeta fără monoglutamat sau sare după gust, o linguriță de zahăr brun, 2-3 linguri de ulei și condimente. Ceapa, o bucată mare, roșie, am tăiat-o mărunt. Eu folosesc de obicei ceapă roșie pentru că îmi place la gust mai mult decât cea albă și pentru că are mai mulți antioxidanți. Dar puteți să folosiți ceapă albă dacă nu aveți roșie. Am pus această ceapă într-o tigaie antiaderentă. Am adăugat și ciupercile pe care le-am spălat foarte bine, dar nu le-am curățat de acea pieliță și le-am lăsat întregi pentru că sunt foarte mărunte, dar dacă le aveți mai mari puteți să le tăiați puțin. Căței de usturoi la fel i-am tăiat în feliuțe subțiri și am adăugat peste ceapă și ciuperci. Și am pus această tigaie la foc mediu. Am acoperit-o, nu am pus apă deloc pentru că ciupercile vor lăsa zeamă, mai ales dacă sunt tăiate lasă mai multă zeamă, dar dacă vedeți că nu lasă zeamă, puteți să adăugați foarte puțină apă, 50-100 de ml maxim. Și lăsați să fiarbă 10-15 minute. Între timp am mai pus o oală pe foc cu 1 litru de apă, am adăugat puțină sare și o lingură de ulei de măsline extra virgin și am lăsat această apă să fiarbă. Când ciupercile s-au călit 10-15 minute, adăugăm bulionul. 150, 200 sau chiar 250 de ml de bulion, depinde de cât de mult sos vrem să aibă aceste paste. Apoi adăugăm condimente. Eu am pus busuioc, oregano, dar puteți să adăugați și alte condimente care vă plac. Zeamă de lămâie, punem după gust. Eu am pus de la jumătate de lămâie. Am adăugat și sare și o linguriță de zahăr brun, pentru ca acest sos să fie dulce acrișor. Când apa a fiert, am adăugat pastele în apă, 250 de grame de paste, aproximativ o cană de paste din acestea am adăugat și le-am lăsat să fiarbă 10 minute, chiar 15, până când această apă este absorbită în totalitate de paste. Când ele rămân așa, foarte, foarte puțină apă, eu nu le-am scurs deloc. Nu le scurg pentru că, nu știu, mi se pare că nu mai au gust după aceea. Eu niciodată nu le clătesc pastele, ci le pun așa cum sunt. Ele nu s-au lipit între ele, deoarece au fiert cu puțin ulei. Pentru asta le pun puțin ulei, pentru ca ele să nu se lipească între ele. Nu s-au lipit, deci arată foarte bine. Le-am pus peste sos, peste ciuperci. Acum este momentul am mai adăugat 2-3 linguri de ulei de măsline extra virgin și acum este momentul să gustați de sare, de condimente, să vedeți dacă este destul de gustoasă această mâncare. Și am mai lăsat să fiarbă 5-10 minute maxim. Dacă vreți să le faceți la cuptor, lăsați pastele să fiarbă mai puțin,
și băgați la cuptor pentru 15-20 de minute. Dar sunt foarte bune și gătite așa pe aragaz. Deci după 5-10 minute aceste paste se pot servi, sunt foarte delicioase, mie îmi plac foarte mult și așa cum am mai spus, ciupercile înlocuiesc foarte bine și cu succes carnea, de aceea se poate folosi această rețetă în zilele de post și nu numai. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!